mamă. Cine ți-a dat voie să umbli în lucrurile mele? Iubirea mea. Iubirea mea. Așa mă întâmpini. Așa mă întâmpini, iubirea mea. Eu alerg în toate orașele, îți cumpăr cele mai scumpe cărți. Și tu ce îmi spui? Ce cauți în lucrurile mele? Iubirea mea, mai sunt câteva zile din secolul ăsta nenorocit. Saltimbanci, nomazi, circari, rămân undeva departe în secolul 19. Tu trebuie să mergi mai departe. Anul 1900, bate la ușă, iubirea mea. Ascultă-mă pe mine. Tu n-ai nimic comun cu neamul Marceloni. Iubirea mea, dragostea mea, mă crezi? Mă crezi că te iubesc mai mult decât orice pe lume? Spune, mă crezi? Da, mămică, da. Ai să ajungi cel mai mare doctor din Iași. O să plecăm de aici, din hotelul ăsta împuțit, undeva departe. O să cumpărăm o casă mare, în piața mare. Lasă nebuniile astea. Lasă nebuniile că n-avem bani. Taică, tu dă toți banii pe cai. Uite ce ți-am adus. Citește și lasă fleacurile astea. Lasă călătoriile. Lasă prostiile. Nu-ți trebuie, m-auzi? Nu-ți trebuie. Domnul Bufon e mai nesățios ca fiară. Ne cere mereu numere noi, îndrăsnețe. Dai că tu am bătrânit. Eu am amețeli când mă sui pe cal. Iar sorta nebunii de-a binelea vrea să mărite, ca să ne alunge bufone, să rămânem pe drumuri. Iubirea mea. Ah, iubirea mea. Măcar tu ascultă-mă. Hai, fă-ți un viitor frumos. Așa, dragul mamă. Citește, citește, dragul mamă. Trebuie să înveți. Anatomii, papatolo.